Salutare! Salutare, dragi urmăritori! Ne bucurăm să ne revedem. Astăzi, de Moș Nicolae, am zis, haideți să mergem să facem o vizită pe Valea Prahovei și la Târgul de Crăciun din Brașov. O să vă prezentăm Valea Prahovei așa cum o simțim noi, cum o vedem noi și cum o apreciem. Vă mulțumim că ne urmăriți și haideți să pornim. Și acum intrăm în hotel să ne preluăm. Și ne-am preluat cazarea în Predeal, la Hotel Piemonte, la etajul 3. Asta este camera, 2 paturi separate, dar e foarte frumoasă, curățenie impecabilă. Asta este baia, e reînnoită. Avem și un balcon micuț, frumos. Și aici e drumul principal. În dreapta e vedere către centru. A sosit deja zăpada. La Predeal e vreme bună. Începe iarna, se vede că este decembrie, început frumos de decembrie. Am ieșit la plimbare. Luăm liftul. Deci am ieșit de aici din hotel și ne pornim pe drumul principal. Știu că Predealul nu oferă prea multe lucruri de făcut, dar vedem luminițele și vedem cum s-a pregătit de Crăciun. Asta este hotelul în care stăm de multe ori. Avem aici în centru o biserică, vis-a-vis de gară, imediat vă arătăm și gara. Și drumul principal care traversează toată Valea Prahovei, foarte aglomerat în seara asta și tot drumul a fost foarte, foarte aglomerat. Uitați, aici în stânga-i gara. Vechea gară din Predeal. Când vii în Predeal între sezonul de schi și vară, nu ai ce face. E o plictiseală totală aici. Un brăduț frumos împodobit. Aici e o florărie. Florăria asta întotdeauna și vara și iarna e împodobită foarte drăguț. Din nou biserica. De aici se vedea mai bine. Da. Era acoperit de braț. Avem un pic de zăpadă, că așa e frumos în decembrie. Opa!
gara în stânga. Terminit pe peron. În predeal găsești 3 magazine. Sunt mai multe acum, am mai văzut, s-au mai deschis încă. S-au mai deschis, dar magazine mai mari. E Profi, care e non-stop, e Mega Imajul și în capătul predealului e Carrefourul. Astea aici pe drumul principal. Ghereta asta e aici de când e lumea și pământul. Hotel Carmen în dreapta, e frumos împodobit, decorat. Asta s-a renovat nu de mult. Aici la Hotel Carmen ai și bowling, ai restaurant, terasă. Are și piscină, are de toate. Hotel de 4 stele, dar într-adevăr de 4 stele. Magazinul ăsta de echipament sportiv și ăsta e aici de când e lumea și pământul. Au lucruri frumoase, dar scumpe. Chiar dacă-s de firmă, tot scumpe rămân. Magazinul alimentar, tot de 10 de ani, tot aici ai. Și aici, hopa, s-a schimbat acest magazin.Oi de haine. Era alt profil. Outlet, ăsta a fost aici mereu. Eu am ajuns în centru. Aici, în față, avem benzinăria Petrom. Cum s-ar zice centru? Că nici nu știu unde e centru, de fapt. În față avem Hotel Dragului. Și ăsta, ci că e un hotel mai de fițe. În ăsta n-am stat niciodată. Este chiar lângă benzinăria Petrom. Un ornament drăguț în față la pizzerie. Nu-i pizzerie, e stick, pizza wine. Și pizza, și stick, și vin. E iluminat frumos. Mai e unul, un lampion din ăsta. Interesant. Și deja ne apropiem de capătul predealului, de pe drumul principal. Aici iar avem un hotel. Acolo în față, în dreapta, avem Carrefourul de care v-am mai spus. Și cam asta a fost predealul pe drumul principal pe unde ne-am plimbat acum. Dar în cele două părți laterale, și în dreapta și în stânga, avem multe pensiuni. În stânga sunt și blocuri unde locuiesc oamenii și multe pensiuni, care mai mult iarna sunt ocupate. Iarna vine lumea la schi, vara chiar nu prea stă nimeni, că nu prea ai ce face. Îi pace și liniște. În loc de astea două terase pe lângă care am trecut, nu prea ai altceva. Hai să traversăm. Bună dimineața! Bună dimineața! Ne pregătim de plecare să vizităm un pic stațiunile, dar uitați, o surpriză în dimineața asta. A început ninsoarea.
A început ninsoarea pe Valea Prahovei. Ninge mărunt, dar frumos. Poate și se depune spre seară. Ieșim să vedem atmosfera de afară. Și am pornit să traversăm Valea Prahovei. În față avem pârtia de schi, deja este un pic de zăpadă. Suntem încă în predeal, e cam ceață, nu se vede bine. Aici ai apă multă, zăpadă, așa și așa, dar ninge mărunt și frumos. Uitați, acolo e pârtia, una din ele. Și cealaltă nu se vede. Sunt norii lăsați foarte jos. Și ne îndreptăm spre următoarea stațiune. Și acum am intrat în Azuga. O să traversăm stațiunea. Aici, exact ca și în predeal, nu prea ai ce să faci. Iarna este pârtia de schi de la Azuga. În rest e o stațiune micuță și aici în stânga sunt pârtiile de schi, care sunt destul de frumoase și merită să veniți iarna aici la schi. Și am intrat în Bușteni. Bușteniul este o stațiune mult mai dezvoltată. Alături de Sinaia sunt cele două principale stațiuni de pe Valea Prahovei. Aici ai o grămadă de lucruri pe care poți să le faci în timpul liber, drumeții, multe spații de relaxare. Și de obicei atât Bușteniul cât și Sinaia sunt ocupate 100% și vara și iarna. În Bușteni pârtia de schi nu este atât de mare și grozavă, dar este bună. Și aici în față se vede Castelul Cantacuzino. Este principala atracție din Bușteni și se poate vizita în fiecare zi. Și noi am parcat și continuăm pe jos spre centru. Și acum urcăm ca să traversăm și cu ocazia asta vedem de sus și Bușteniul.
Și am luat la pas Bușteniul, am ajuns aici în fața gării, mergem mai departe, în față este aproximativ centrul orașului. Avem în Bușteni mai multe pasarele pentru a nu încurca circulația, ca să poți traversa. Și continuăm drumul spre centru. Și aici avem primăria din Bușteni. Avem și un om de zăpadă. Cred că seara este frumos, că este iluminat. Abia acum se montează luminițele și decorurile. Aici lucrează muncitorii să monteze acum luminile. Păcat că nu se vede vârful Caraiman pentru că e acoperit de nori. Clăsuțe unde se pot cumpăra dulciuri. În Bușteni sunt foarte multe pensiuni și hoteluri. Aici găsești cazare aproape tot timpul, dar e cam plin, dar găsești. Avem multe magazine, gherete, restaurante, terase. Sunt multe străduțe care ies de pe drumul principal, dar din păcate prea puține comunică una cu alta ca să te poți plimba pe ele. Clădirile sunt în vechiul stil arhitectural brâncovenesc, sunt foarte frumoase, dar din păcate sunt cam înghesuite și au apărut și alte construcții printre ele. Și circulația, ca de obicei, coloană de mașini. Și din cauza asta și gălăgia e prea mare. Aici vii de pe drumul principal. Deci, și aici se urcă spre telecabina care ajunge la Sfinx și din capătul telecabinei poți să faci o drumeție spre crucea de pe Caraiman. De asemenea, ai multe trasee montane pe care le poți face vara. Aici e urcarea spre Mănăstirea Caraiman, spre capătul Bușteniului și acum ne apropiem spre ieșire. E o coloană serioasă de mașini, intrarea dinspre București.
Din păcate plouă, la Povița e mai mult ploaie, ne-a cam udat, dar vedem în Sinaia ce facem. Și de Bușteni este lipit și cartierul Poiana Țapului. Mai de mult Poiana Țapului era stațiune de sine stătătoare, dar de câțiva ani buni e lipit de Bușteni. Acum am intrat în cartierul Poiana Țapului, care de fapt e încă Bușteniul. Și aici mai găsești câte o pensiune, dar nu e așa de turistic locul ca și Bușteniul. Bușteniul în sine. Acum am intrat spre Sinaia. De fapt am intrat deja în Sinaia, aici aparține deja totul de Sinaia. Trecem o dată până în capătul celălalt cu mașina și după când ne întoarcem căutăm parcare, nu? Da. E foarte greu să găsești o parcare în Sinaia. Sinaia e cea mai dezvoltată stațiune de pe Valea Prahovei. E de fapt o stațiune mai elitistă, unde prețurile sunt un pic mai piperate, dar găsești prețuri pentru toată lumea. Aici suntem la marginea stațiunii, sunt foarte, foarte multe pensiuni și hoteluri. O parcare mare unde îți poți lăsa mașina dacă vrei să urci la Castelul Peleș. Intrarea la castel este aici în dreapta. Și aici în față continuăm drumul spre centrul orașului. Văd că e totul împodobit și pregătit de Crăciun, luminițele sunt puse pe stâlpi. Aici începe parcul, unde găsești cazinoul. În dreapta aici e hotelul Caraiman și acum încep marile hoteluri și inima stațiunii. Din cauza că plouă, nu e lume multă pe stradă, dar mașini parcate sunt foarte multe. E frumoasă Sinaia, chiar e frumoasă, atrăgătoare. Și pârtiile de schi sunt la un nivel înalt. Aici, la dreapta, e urcarea spre telecabină și în continuare hoteluri, multe clădiri în stilul brâncovenesc. În față avem un hotel foarte mare și foarte vechi.
Aici cândva era policlinica, văd că mai este policlinica balneară. Se fac și multe tratamente. Și acum ne întoarcem să căutăm un loc de parcare, să ne mai plimbăm un pic, deși prin ploaia asta nu știu ce reușim să facem. Deja ne-am udat bine în Bușteni. Nu v-am arătat gara din Sinaia, care este cu un nivel mai jos în dreapta acum. Este o gară foarte frumoasă. Aici sunt parcări private. Cele mai multe sunt parcări private. Aici în stânga, dacă vedeți, este o terasă renumită din cauza că are copacii în interior. De fapt, e nu o terasă, ci un bar. La Conacul Bunicii. Aici copacii sunt în interior. Cresc din interior. La parterul acestor hoteluri mari sunt magazine, magazine scumpe. Și restaurante. Restaurante găsești în toată Sinaia. Deci și aici găsești de toate. Restaurante, terase, magazine. În față este Târgul de Crăciun Sinaia, care este în parcul din Sinaia. Acum urcăm un pic să găsim o parcare. Din păcate am părăsit Sinaia, nu am găsit loc de parcare. Ne-am întors în predeal. E un pic de zăpadă. Și urcăm aici spre Cioplea se urcă. Aici se vede pârtia de schi, cealaltă pârtie de schi. Sunt favoritele mele pârtii de schi de pe Valea Prahovei. Nu sunt cele mai grozave, dar mie îmi plac mult. Dacă urci aici, ajungi pe Cioplea, unde sunt foarte multe pensiuni și foarte, foarte multe cazări. Hoteluri, pensiuni, iarna e plin. Cam atât cu predealul. După cum ziceam, ne vedem după masă. Și după cum v-am spus, după masa ne-am pornit spre Brașov. E ora 4:30, dar vremea nu ține cu noi deloc. Norii sunt lăsați și e o porniță, ploaie măruntă și urâtă, întuneric. Uite trenul. Am trecut și pe lângă tren și mergem spre Brașov. După cum vedeți, circulația este la fel de mare ca întotdeauna. Acum intrăm în Brașov. Primele blocuri.
Încă nu avem luminițe. Da, ceva aici, într-o curte. Și am ajuns în Brașov și am găsit foarte greu un loc de parcare, dar am găsit. Acum ne îndreptăm spre centru, pe jos. Am venit un pic pe jos, dar e bună o mișcare de seară. Aici e un parc prin care trecem și în față luminițe, multe luminițe. Luminițe, multe luminițe. Avem aici în față Primăria Brașov. Cred că Primăria Brașov. Ei, Primăria. Aici în față avem Prefectura Brașov. Acolo în stânga este Poșta Română, Poșta Brașov. Și pornim. Aici e poarta de intrare spre Târgul de Crăciun din Brașov. Și am ajuns în centrul Brașovului, la Târgul de Crăciun. Avem aici în față răduțul tradițional, care e un brar mare și frumos, împodobit. E lume foarte multă, colindători mulți, umblă încete. A început ploaia, din păcate. Din păcate plouă, într-adevăr plouă și nu putem filma foarte mult cu camera asta. Dar o să intrăm, să vedem ce mai găsim.
Acum, din păcate, ne scuzați pentru calitate, dar am trecut pe telefon din cauza ploii. Avem Google Maps. Unii dintre noi beau vin fiert, alții stau și se uită. Am intrat aici, frumos luminos și traversăm și ieșim din nou în Lackoviță. Stai foarte frumos luminat, foarte circulat. Și cum ne întorceam spre mașină, am mers aici pe aleuțele astea mai înguste și am dat de piața aceasta unde e frumos împodobit. Este și un trenuleț. E frumos. Vine trenul. Păcat că ninge, plouă între ninsoare și ploaie. Și am ieșit pe strada principală și acum ne întoarcem spre primărie și de acolo spre mașină. Și am dat de Un hotel. hotel. Și am ajuns la mașină. Am terminat de vizitat Târgul de Crăciun. Ne-a prins o ploaie și nu numai ploaie. Din ploaie s-a făcut zăpadă. În sfârșit am prins prima zăpadă pe iarna asta și în concluzie vă pot spune că este minunat. Târgul de Crăciun din Brașov mi-a plăcut foarte mult, este foarte aerisit, bradul e superb, în mijloc mare și multe cherete în jur, unde fiind multe, nu stai la coadă, poți cumpăra orice, atmosferă plăcută, colindele mergeau live, e o scenă și cam asta a fost Târgul de Crăciun din Brașov. E minunat, străduțele sunt iluminate foarte frumos, totul este împodobit, sunt brăduți împodobiți peste tot, deci tot orașul, tot centrul vechi este mirific. Și cu asta ne-am încărcat cu atmosfera sărbătorilor de iarnă și așteptăm să vină Crăciunul. O să mai vizităm până atunci și alte târguri și vă ținem la curent. Și a sosit iarna adevărată în Brașov. Acum urcăm spre Predeal, în zăpadă, în atmosferă de iarnă. Uite, vin mașinile care curăță drumurile. E nevoie, fiindcă e zăpadă serioasă. Nu știu dacă se vede cum ninge, dar ninge frumos. Și după atmosfera de poveste din Târgul de Crăciun, avem atmosfera de poveste pe drum. Wow!
Bună dimineața! Bună dimineața! După cum v-am promis, o nouă zi, am sosit să vă arătăm pârtia de schi. Din fericire a sosit iarna și avem zăpadă multă și frumoasă. Uitați, priviți! Aici deocamdată e pârtia de Săniuș, e plin de copii, e dimineață, am avut soare frumos până la ora asta, acum încep să vină norii, dar zăpada este multă. Probabil se va topi în curând, că e cam pleoșcăiță, dar pentru Săniuș e minunat. Aici în stânga avem patinoarul, care încă nu este amenajat, nici nu pare că va fi amenajat. Și în dreapta încă o pârtie pentru Săniuș. Astea funcționează toată iarna. Aici e drumul principal de la baza pârtiilor. Sunt pensiuni frumoase, exact în stilul alpin. Iarna aici este plin de oameni și de mașini. Aici în dreapta avem o parcare supraetajată. S-a făcut acum în ultimii ani. Intră destul de multe mașini, dar iarna tot e plin. Aici e sens unic, în sus. ...150 de locuri sunt. Libere acum. Da, nu cred că e cineva parcat. Aici, din sensul ăsta giratoriu, dacă faci la stânga, ieși din zona aceasta de pârtii. Și în stânga, dacă te duci un pic mai încolo, mai este o parcare supraetajată, exact ca aceasta pe lângă care am trecut. În față sunt multe pensiuni, la fel ca și până aici. Și aici o luăm la dreapta, urcăm la pârtie. În față, dacă te duci, ajungi la telescaun. Oh, deja se schiază. Aici avem pârtia Crăbuceț Sosire, care văd că deja funcționează, se schiază pe ea. Câțiva schiori pe pârtie. Hai, ce dormi și mie să schiez. Fai, dacă știam că o să avem zăpadă, dar cine ar fi crezut când am plecat din Cluj că o să avem zăpadă în predeal? Și încă și pârtie deschisă. Excelent! Am coborât spre telescaun. Am observat că urcă schiorii cu telescaunul, deci cred că e deschisă pârtia.
Gheretele astea, cumperi biletele și abonamentele. Și acolo e pornirea cu telescaun. Și am coborât de la telescaun, pe aici prin capăt. Aici este iarăși o parcare mare, normal, cu plată. Aici este parcomatul unde se plătește. Și aici în față e intrarea în parcare. Ajungem înapoi la sensul girător de unde am urcat. Pe plătit. Exact. Și aici avem pensiuni, închirieri schiuri. Și am pornit spre casă, am părăsit predealul și aici suntem printre munții înzăpeziți. Și acum traversăm pădurea Bogata. Da, exact. Aici este peisaj de toamnă. Din Brașov n-am mai găsit pic de zăpadă. Ne apropiem de Cluj și trecem, văd că prin toate anotimpurile. Am plecat în toamnă, am ajuns în iarnă, iar înapoi la toamnă și acum parcă e vară, e un soare puternic, e excelent afară. Sau e primăvară. Deja nici nu mai știi ce anotimp e. Și totuși e iarnă și vă mulțumim că ați fost alături de noi. Vă așteptăm cu drag într-o nouă aventură. Salutări! Salut!